Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Vărsător, oriunde v-ați afla. Suntem din nou împreună la lectura generală pentru luna februarie acestui an 2026, așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau ascendentul în Zodia Vărsător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și în timp ce voi pune aceste minunate cărți din oracolul frunzelor de ceai, să vedem ce este important de știut pentru pe săptămâni, pentru această lună februarie. Trebuie să vă spun că februarie, cel puțin pentru voi, este o lună de gândire profundă vis-a-vis poate de prieteni, de proiecte, de valori personale și cumva februarie vă provoacă să vă păstrați libertatea, dar cumva fără să pierdeți conexiunea cu ceilalți. Pe planul ăsta al muncii, aș spune că tendința generală este acea dorință de a fi autonomi, de a fi inovatori, de a regândi proiecte, parteneriate, care posibil să vină și cu mici întârzieri sau cu mici semne de întrebare în ceea ce privește colaborările, dar să știți că în această lună puteți avea idei destul de originale pe planul ăsta profesional. E adevărat că uneori acele planuri sunt greu de concretizat, ți se va cere o comunicare mult mai clară, mult mai transparentă și pot apărea schimbări, mai ales pe planurile pe termen lung, vor trebui din nou regândite și ar trebui să vă axați strict pe ceea ce cu adevărat se poate realiza. Dar să lăsați un pic partea asta iluzorie, planurile alea care sunt mult mai greu sau poate chiar imposibil de pus în practică și să vă canalizați strict pe acele planuri, acele idei legate de muncă care într-adevăr au o bază reală. Dacă vorbim de bănuți, aș spune că veți reevalua un pic resursele financiare și veți pune mult mai mare atenție pe cheltuieli, pe investițiile care le veți face și pe contractele financiare pe care voi poate deja le aveți sau vreți să le faceți. Aș spune că puteți câștiga o anumită siguranță financiară în această lună, dar fiind precauți și fiind planificați cu o bază reală. Partea asta a dragostei, aș spune că apare dorința de conexiuni mult mai autentice și intelectuale. Adică să aveți ce să vorbiți cu persoana respectivă sau persoana de interes. E posibil ca cei care sunteți deja într-o relație să simțiți nevoia de un pic de spațiu și să apară o posibilă confuzie emoțională. Acum sunt niște aspecte astrologice care pot să vă influențeze foarte mult pe partea asta emoțională, de ce puteți fi mai sensibili, mai empatici decât de obicei și s-ar putea ca și în sânul relației voastre, al cuplului vostru, să apară niște discuții despre valori, despre priorități, ce este important și ce nu în relația voastră. Se pot clarifica anumite intenții, anumite nevoi și, în general, pot apărea mici ajustări în ceea ce privește dinamica relației voastre, felul în care ea se desfășoară. Poate o să o luați mult mai ușor sau poate din contră o să accelerați un pic anumite lucruri din sânul relației voastre, al cuplului vostru. Cei singurei, posibil să aveți parte de atracții, ca să spun așa, neașteptate sau karmice, mare atenție. Legături care vă vor inspira, care vă vor provoca felul de a gândi și totuși finalul ăsta de februarie vine și cu dorința de cât mai multă transparență, claritate, mai ales în relații.
chiar trebuie să vă spun că se pot lua decizii importante vis-a-vis de relațiile voastre sau viitorul, mai bine zis, al relațiilor voastre. Cumva voi în această lună, cel puțin pe planul ăsta sentimental, trebuie să combinați rațiunea cu empatia pentru a menține lucrurile cumva într-un echilibru. Acum trebuie să vă spun că avem încă de pe 1 februarie o lună plină în Leu care vine cu dorința asta de validare, de vizibilitate, de, cum să spun eu, care poate să ducă într-adevăr la anumite discuții în contradictoriu, discuții destul de intense și în care cuvântul ajunge sau destul să aibă o conotație foarte importantă. Nu mai spunem și de mijlocul lui februarie, care avem un tranzit major important pe tot parcursul anului, un Saturn care intră în Berbec și care vine cu începutul unui nou ciclu karmic, alături de o eclipsă de soare de pe 17 februarie, care de asemenea vine cu o resetare karmică. Deci vă puteți aștepta, special cam de la jumătatea lui februarie până către sfârșit, ca anumite situații, relații, persoane din trecut să revină și unde voi va trebui chiar ori să definitivați, ori să vindecați într-un fel sau altul respectivele situații. Acum, dat fiind că este totuși este ceva inedit, ceva nou, pe care am să-l adaug la fiecare lectură lunară, din punct de vedere al tarotului, luna februarie aparține Marii Preotese. Da? Marea Preoteasă dă din energia sa acestei luni februarie. Alături de ea se află și justiția și judecata. Ce ne spun aceste trei arcane majore? Că trebuie în primul rând să ne ascultăm intuiția, care este foarte bine aspectată în această lună, și în același timp să luăm deciziile cât mai responsabil, cât mai conștient, și pentru că pot apărea schimbări de direcție, așa cum am spus. Avem un Uranus care revine în Taur și care poate să aducă schimbări foarte bruște la nivel financiar în mod special, dar desigur și vis-a-vis de siguranța noastră, de stabilitatea noastră, de valorile noastre. Așa că cumva este o corelație foarte bună între partea astrologică și energia asta arcanelor majore. Așa că este bine să priviți cu sinceritate atât la voi cât și la situațiile din jur și cumva să acționați cu mult mai mult echilibru și cu mai mult discernământ. Și acum haideți să vedem și uite ce avem. Luna. Schimbări. Încă din prima săptămână a lui februarie se pare că schimbări vor veni în viața voastră. Pot să vină pe orice domeniu al vieții, că fie el profesional, financiar sau sentimental. Iar în a doua săptămână veți primi un cadou. Păi cum să nu primiți un cadou, dragilor, când mulți dintre voi sunteți născuți în februarie? Așa că, cu siguranță, cei născuți în a doua săptămână din februarie vor primi un cadou. De asemenea, uite că merge bine. Cea de-a treia săptămână avem coșul care vine cu o recunoaștere sau cu o recompensă pentru meritele voastre. Tind să cred că e vorba în primă fază de ceva profesional, dar veți vedea atunci. Și avem un litera V de la victorie, o victorie în ceva la care probabil că nici nu v-ați fi așteptat. O victorie pe care o obțineți în a patra săptămână, dar tind să cred că toate aceste lucruri se datorează acestor schimbări din prima săptămână din februarie. Acum, haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Vărsător în luna februarie. Am și eu nepoțelul care este tot un Vărsător și pe care îl iubesc maxim. Și uite, cu ocazia asta poate mă aude și doamna care a zis că
Am eu ceva cu vărsătorii, că numai de rău le zic. N-am absolut nimic, dragilor, doar că eu citesc. Nu fac altceva decât să citesc energia cărților. Acum că nu e pe placul tuturor, deja nu mai e problema mea. Eu fac datoria să le interpretez. Bun. Haideți să vedem. Pe plan profesional avem un 5 de spade. Încercați să nu intrați în conflicte la locul de muncă, mai ales în acele conflicte în care lupta este un pic murdară. Este un pic necinstită și e voită să fie așa. Avem pusnicul, zodia fecioară și un 2 de spade. Să știți că pe plan profesional, totuși, lucrurile nu să fie chiar atât de roz, ca să spun așa. Mai degrabă aș spune că acest 5 de spade vine cu anumite frustrări create la locul de muncă. Nu știu, o situație destul de tensionată, poate cu colegii, cu superiorii. Puteți avea parte, poate chiar de mici victorii, ca să spun așa, dar care vin cu un anumit, cum să zic eu, cost emoțional. Ceva care nu e o satisfacție pe deplin. Pusnicul, în schimb, aduce un mesaj al retragerii. Al faptului că încercați să analizați situația cu calm, mai ales după tensiunea lui 5 de spade și faceți așa, ca să zic, un pas în spate, în așa fel încât să vă detașați, să căutați acele răspunsuri și să vă abțineți să reacționați un pic mai impulsiv. De fapt, sfatul cu care vine pusnicul este acela de multe ori, cel mai bine sau cele mai bune decizii vin în liniște, în reflexie și nu neapărat în confruntări. Doiul de spade este o carte care vorbește de anumite alegeri destul de dificile, de anumite blocaje și de o stare așa de indecizie. Ce este interesant totuși este că această alegere este între două opțiuni, două direcții. E posibil ca aceste direcții să apară, poate chiar către sfârșitul lui februarie, și să vă pună în situația de a alege. Dar parcă, să zic, nu aveți toate informațiile necesare și cumva va trebui să cântăriți cu mult calm, să nu vă grăbiți și să cântăriți foarte bine această decizie, pentru că aici va exista o teamă de anumite consecințe. Dar, pe de-o parte, este bine pentru că înseamnă că există totuși două oferte pe planul ăsta al muncii. Există șansa unor două drumuri. Pe partea bănuților avem o realizare la nivel profesional, avem și un cavaler de cupe, dar și un 2 de bâte. Aș spune cu acest 9 de monede că totuși planul ăsta al finanțelor merge spre bine, să zic așa, da? Cumva dacă ați reușit ceva la nivel personal, ceva, nu știu, faceți voi, ori aveți vreo idee bună, scoateți bani de undeva. Dar sunt banii strict, cumva, nu știu cum să mă exprim ca să mă înțelegeți. O reușită financiară de care v-ați ocupat voi strict și personal. Niște bani care vi se cuveneau, ca să spun așa. Cavalerul ăsta de cupe, zodii de apă, rac pe Scorpion, îmi vorbește de soluții. De soluții care apar, soluții financiare care apar mai ales vis-a-vis poate de o situație familiară sau, nu știu, de vreo problemă în care sunt și alte persoane involucrate, cumva, dar se vor găsi bănuți, se vor găsi rezolvări financiare. Nu știu, la unii poate să apară chiar o mică mărire de salariu. Și asta să vă ajute să rezolvați poate o situație materială familială.
Acum, mergem mai departe pe planul ăsta sentimental. Cei care sunteți deja într-o relație, într-un cuplu, avem aici zodia Rac, poate rezonează. Acțiune, dragilor, pasiune, acțiune și hotărâre și multă voință. Avem un 6 de bâte care îmi vorbește despre îmbunătățiri în relațiile voastre, posibil la unii chiar să se vorbească și despre o viitoare celebrare a anunții, a logodnei, a cununiei. Și treiul ăsta de bâte îmi spune că vă simțiți oarecum apreciați, valorați. Cumva lucrurile merg destul de bine în relația voastră. Și faptul că avem și carul, nu știu, ori că plecați împreună într-o călătorie sau aveți programată în această lună o plecare împreună, totuși încercați să nu grăbiți lucrurile, lăsați-le să meargă fluent, nu le grăbiți, pentru că totuși și carul spune că aveți tendința asta să mergeți mai departe, să aveți hotărârea necesară, dar cumva să mergeți prea repede. Și ori voi vă simțiți oarecum presionați de perechea voastră sau perechea voastră vă presionează oarecum pe voi și asta poate să aducă așa niște mici neînțelegeri în comunicare. Nu este rău, nu este rău deloc. Undeva pe la jumătatea lui februarie e posibil să așteptați o veste despre această călătorie. Nu știu de ce, dar tind să cred că va fi o călătorie cu un mijloc de transport terestru. Mergem mai departe la cei care sunteți singurei. Of. Dragii mei dragi, aici am zodii de foc cu acest rege de bâte, berbec, leu sau săgetător. E posibil să simțiți o anumită atracție, o anumită carismă față de o energie intensă, pasională. Ia uite că îmi lovesc și camera. Cineva care este foarte pasional, care are inițiativă, dar care vine cu un anumit impact emoțional vis-a-vis de voi, sau cum îl percepeți voi, această persoană, această energie. Este oarecum cineva care inspiră admirație, dar în același timp inspiră o anumită teamă. Și asta vă poate speria. Acum am un 5 de cupe, care vorbește de o pierdere emoțională, de o dezamăgire. Cumva poate simțiți că ceva din trecut revine ca să fie analizat, poate. Că e o veche iubire, că e o veche situație, dar este ceva care în sufletul vostru trezește anumite durere, anumite regrete posibil și accentuează foarte mult partea asta karmică, de care v-am vorbit de la început. Sunt niște emoții vechi care ies la suprafață, dar nu ies ca să vă facă rău, ci ies pur și simplu pentru a fi înțelese, pentru a fi asimilate și pentru a le încheia odată pentru totdeauna. Ce mă intrigă acest 10 de spade? Pentru că acest 10 de spade indică un anumit sfârșit. Iar dat fiind situația pe care o avem aici, aș spune că în sfârșit, până către sfârșitul lui februarie, reușiți cumva să vă eliberați de ceva foarte dureros. Este, aș zice, ceva care trebuie să se încheie definitiv, pentru ca voi să puteți să mergeți mai departe. Iar dacă vorbim de contextul ăsta karmic, eu aș spune că arată închiderea unui ciclu care a fost foarte greu, foarte apăsător, dar care a fost necesar pentru evoluția voastră. Așa că putem vorbi într-adevăr de întâlniri cu energii puternice, intense, transformatoare, dar în același timp cumva
Luna asta pentru voi, dragilor, cei care sunteți singuri, nu e neapărat de, cum să spun eu, de începuturi ușoare, ci dimpotrive, de o trăire karmică a trecutului, de confruntarea cu emoțiile care derive din el și cu eliberarea finală. Așa că tot ce se încheie acum, în această lună, îți va deschide calea spre ceva autentic, mult mai stabil, chiar dacă procesul poate să fie unul dur. Dar până nu veți înțelege toate aceste lucruri, această teamă față de energiile în general și caracterele puternice, le veți resimți în permanență. Eu cred mai degrabă că apare această dorință efectiv de a pune capăt unui lucru care, sau unei relații, sau unei situații care încă vă afectează. Haideți să vedem acum ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau poreclă de persoane cu care voi veți interacționa, veți comunica și care au o anumită importanță, vor avea o anumită importanță. Și avem litera J, litera K, litera P, mai ales dacă se află și în interiorul cuvântului, litera B, litera V, litera A, încă o dată litera A și litera Z. Cred că le-am pus prea sus și nu se văd. Stați așa. Pentru că eu chiar vreau să se vadă. Bun, ca și zodii, în afară de cele pe care tocmai vi le-am menționat de-a lungul lecturii. Să știți că predomină zodiile de aer, la fel ca și voi, Gemeni, Balanță, Vărsător. Avem zodii de apă, Rac, Pești, Scorpion. Mai puțin, dar nu deloc, zodiile de foc, Berbec, Leu, Săgetător. Acum, haideți să vedem și ce numere importante care pot reprezenta date calendaristice ale acestei luni sau care pot simboliza orice altceva ce vă rezonează. Și avem 6, 12, 18 și 9. Ne vorbește despre balanță, despre echilibru și armonie. Caută echilibrul și armonia în toate aspectele vieții tale. Ele te vor conduce către pace și către succes. Și acum, haideți să vedem și un mesaj spiritual pentru dragii mei din Vărsător. Un mesaj pentru dragii mei din Vărsător. Să vedem ce ne spune. Învață să conduci pe valurile vieții. Atunci când te înfrunți cu vremuri dificile, poți ori lupta contra curentului, ori să mergi împreună cu el. Așa că întreabă-te ce vei câștiga dacă îți vei consuma energia într-o luptă împotriva ta. Încearcă să nu-ți faci asta ție însuți, ție însăți. Interesant, nu? De fapt, ideea este aceea de a nu te opune. Atunci când, indiferent cât de mult ai încerca, nu reușești să schimbi ceva, înseamnă ori nu este timpul potrivit, ori pur și simplu acel lucru chiar nu trebuie să se întâmple. Și atunci mai bine te lași purta de val decât să te lupți contra lui, pentru că, în primul rând, este o energie consumată și rezultatul de multe ori nu este tocmai cel pe care îl așteptăm cu toții. Acum, cam atât am avut pentru voi. În primul și în primul rând trebuie să le urez la mulți ani, să fiți sănătoși, să aveți parte de tot ce mai bun, să fie ca toate dorințele voastre să devină realitate. Tuturor vărsătorilor care își vor celebra zilele de naștere în această lună. Și, desigur, chiar dacă poate nu e tocmai cel mai potrivit moment, totuși sunt nevoită să readuc aminte faptul că
Aceste lecturi pe care eu le fac din toată inima, le fac gândite, le fac, cum să spun eu, cu bună credință, cu bună intenție și cu mult respect. Un respect pe care și eu la rândul meu vi-l cer vouă, unii dintre voi care într-adevăr rezonați cu ceea ce fac eu aici. Asta se vede prin faptul că vă abonați, prin faptul că lăsați un like sau un mic comentariu, lucruri care pe mine mă ajută enorm de mult, dar totuși nu vreau nici să vă oblig, nici să vă impun anumite limite, anumite reguli care să vă priveze de libertatea voastră, de liberul vostru arbitru. Și tocmai de aceea chiar mi-aș dori din tot sufletul ca toți cei care nu au altă treabă mai bună de făcut, toți cei care totuși au atât de multe frustrări, atât de multe probleme, simt nevoia să arunce cu venin în ceilalți. Dragii mei, este foarte, foarte simplu. Dacă energia, modul meu de a face lecturile rezonează cu voi, eu mă bucur că sunteți aici. Și tocmai de aceea vă îndemn, abonați-vă, nu costă nimic, lăsați un like. Ce puteți voi? Este modul în care eu primesc acel feedback din partea voastră. Dar dacă nu, cum să spun eu, nu sunteți în asentimentul meu, este perfect în regulă. Să căutați pe alte canale, să căutați în alte locuri unde voi credeți că vă potriviți cel mai bine. Da? Pentru că eu chiar dacă eu respect niște reguli ale YouTube-ului și acesta este canalul meu, în care eu într-adevăr pun niște limite de bun simț, de minim bun simț. Și atâta timp cât eu nu vă jignesc pe voi, nu înțeleg de ce voi o faceți. Este un avertisment, ultimul pe care îl dau, din păcate, pentru toți cei care în mod repetat mă jignesc, în mod repetat încearcă să mă defăimeze, încearcă să-și bată joc de competența mea în tot ceea ce fac eu aici. Și trebuie să vă spun că am tot amânat, ca să spun așa, blocajul acestor canale, pentru că nu-mi place să fac rău. Dar este ultimul avertisment și dacă aceste lucruri vor mai continua, dragilor, cu părere de rău vă spun, am și o limită. Iar dacă voi nu sunteți în stare să o respectați, din păcate va trebui chiar să cer YouTube-ului să vă blocheze canalele. Trebuie să mă apăr, ce să fac. Asta e situația. Bun, dragilor, vă mulțumesc tuturor că ați fost alături de mine. Vă mulțumesc tuturor care alegeți să fiți aici cu mine, deschiși și cu un respect reciproc. Încă o dată, la mulți ani celor sărbătoriți în această lună, iar fiecare luna februarie să vă prind așa înconjurați de multă pace, de mult echilibru, de multă înțelepciune, dar și de multă iubire. Până data viitoare, să fiți iubiți, dragilor!